ziua! Astăzi o să ne jucăm Aquapark. Înainte de asta, nu uitați să apăsați butonul de subscribe și de like. Haideți să începem să ne jucăm. Pentru că cam așa arată skin-ul meu. Doamne, ia uitați. Cam asta e. Și o să ne schimbăm în costum de baie și o să plătim. Haideți. Ne ducem aici. Și ne luăm ăsta. Gata. Hai să plătim. Deci eu vreau 2 bilete pentru că... Și eu 2 bilete. Un bilet pentru 2 delea. Deci... Da, gata, am plătit. Hai să mergem. Să începem. Eu cred că să ne ducem acolo sau acolo. Deci eu cred că aici pentru că e mai simplu și după ne ducem și la topogane. Ok. Facem obiul acesta. Nu știu de ce trebuie să-l facem, dar eu îl fac. Am o stropește cu apă, vai, de capul. Așa. Să ne ducem, nu știu, barca te pui în ea și îți face și aia, nu-i mare lucru, așa că hai să ne ducem la altul. Bă, deci eu vreau acolo, dar nu știu cum să ajung acolo, deci sper să... nu, am căzut direct, aoleu. Trebuia să iei pe în altă parte, stai că mă dărâmă ăsta jos. M-a dărâmat și n-am făcut mămăligă. Doamne. Stai să sar și să ies deasupra. Deci am găsit pe Roblox un Aquapark. E pe Roblox jocul, să știți că nu mai pot. Așa. Nu știu cum ne ducem. Deci eu aș vrea să merg pe ăla, dar nu știu cum. Asta e problema. Dar cred că ăla e decorațiune, așa. N-am idee. Dar hai că nu știu ce să fac. Ok. Hai să mergem pe aici. Aoleu, încărcătură mare. Ok. Aici nu știu ce să... trebuie să treci. Reușim? N-am reușit. Dar mai încercăm până reușim. Nu am prins. Nu-i corect. Nu e corect deloc. Dar putem să... Iasă. Dacă putem să ne oprim. Să nu ne mai împingă. Tot mai împing. Nu-i prea corect ce face, nu-i așa? Adică e corect, dar mie nu-mi convine. Nu prea cine știe ce-i zona asta, așa că hai să ne ducem la topogane. Ok. Așa, haideți să ne ducem aici. Hai să mergem și aici. Aici n-am plătit, dar ce să facem? N-am uitat. Sau, what? Mamă, de ce nu trebuie aici să mergem? Că dacă nu mergem la topoganul ăsta, eu leșit. Aici cred că trebuie să o luăm pe stâncile acestea. Ok. Dar nu știu pe unde să urc. Ai că am căzut și jos, aoleu. Ok. Cred că pe aici trebuie să ne urcăm, da. Hai. Sunteți gata? 3, 2, 1 și... Da, stai. Așa. Ok. Mi-am băgat aici. Ia panică, Cred că era să zic pentru copii, dar uitați și voi cât topogan. Ia panică, dar topoganul mare, deci... Hai să mergem acum la topoganele alea superbe, pentru că vreau să mă dau în toate.
Aici e pentru ăla. Mamă, ce m-aș da în ăsta, dar nu știu. Mamă, câte tobogane, nu vine să cred. Hai să ne urcăm pe scările astea, deci eu vreau cât mai sus. Prima dată la astea mici și după aia la alea mari. Așa am făcut ca să nu uităm să ne punem. Ok, sunteți gata să ne dăm în ăsta curcubeu? 3, 2, 1 și start! Așa. Dă-te! S-a blocat acum. Oh, da. Mamă, ce cu viteză merge. Ok. Trebuie să ne urcăm iar și iar. Dar nu știu dacă o să sau hai că mă dau. Dar nu pune și ăștia un colac, două, așa, mișto. De ce s-a băgat ăla acolo? Oh my god, mă dă? Ne dăm? Dar mi-e frică, uitați, mamă. Hai că ne dăm. Stați să ne punem așa. Ok, intrăm, hai că intrăm, dar nu știu cum. Stai, frate, să apăs și eu aici. Oh my god. Hai să ne uităm în jos. Da, mamă, n-am mers prea cu viteză, dar eu sunt mulțumită și cum a făcut, deci a făcut superb. Hai că mai vreau în toate. Vreau în toate topoganele. Și ziceți vouă care v-a plăcut mai mult în comentarii. Care v-a plăcut. Deci, hai să ne dăm între ăsta, dar nu trebuia un colac, ceva? Eu așa știu. Bă, nu știu dacă să ne dăm. E și lung și zice aici atenție. Warning. Cred că o să ne hipnotizeze astea. Deci care ne dăm, stânga sau dreapta? Bă, mi-e frică. Stați că ne dăm la urmă. Aici, da? Unde? Oare unde mergem? Deci nu știu în care, că... Hai să ne punem între astea. De ce n-a pus colac ăștia? Nu pot să înțeleg. Hai să vedem. Mamă, te întrebea un colac, da, hai, colac. Colac, da, hai, așa, că e bun și așa. Da! Mamă, am sărit când... Ce oare să ne mai dăm? Ne-am dat între ăsta cu curcubeu și între ăla albastru. Acum în care să ne mai dăm? Oare? În care? Între ăsta ne-am dat era scat. Băi, mie mi-e frică între astea. Hai să ne dăm între ăla de sus, dar nu știu cum să mergem sus. Cum să mergem sus? N-am idee. Oare sunt niște scări? Ba da, sunt aici, uite. Stai. Dar hai să ne dăm în astea de jos întâi și după aia mergem și sus. Hai să ne dăm în ăsta care te hipnotizează. Dar mai era ăla jos? Da, stați că vedem. Hai să ne dăm între ăsta. Oh my god. Wow! Mamă, deci... Wow. Bă, dar cât mai ține? Mamă, deci mai... Doamne! Cum a fost? Super lung. Și a mers și cu viteză și nu mai pot. Deci eu vreau sus, rău de tot. Sus. Hai să mergem la etajul 2 și la etajul 3. Cred că mai e un etaj sau ăsta e ultimul, da. Hai să mergem la etajul 2. Nu știu dacă am braj, dar haideți. 3, 2, 1 și... Trebuie să așteptăm. Sau trebuie să apăsăm aici. Pe așa, da! Bine, dă colac, dar n-am apăsat noi. Doamne, și noi ne-am dus așa degeaba. Și poți să te duci cu mai mulți oameni. Eu m-am pus aici.
Mamă, am luat și bani. Super. Super. Stați că nu știu. Bă, eu zic să ieșim, mama, am căzut jos, la etajul 0. Doamne. Deci, să ne ducem pe scările acestea, că mai avem de urcat foarte mult. Doamne, ce fac? Așa. Cineva s-a dat prin topoganul ăsta cu urcubeu. A fost bine? Nu mi-a zis, deci nu a fost bine. A fost bine, am glumit. Pentru mine a fost, adică, na, foarte bine. Hai să ne urcăm aici, că nu prea se urcă lume sus. Le e frică? Mie nu mi-e frică. Ia să vedem. Între ăsta ne-am dat. Acum avem ce călătorii mult și bine în acesta. Cred că ăsta este ultimul pentru ziua de astăzi. Hai să deschidem. Ne-a dat cu ăla, hai să ne băgăm în față. Sit. 3, 2, 1 și... pentru ziua de astăzi, mamă! Wow! Am luat și bani, mamă, ce mișto, leșin! Și cu roz la urmă, normal că roz. Hai să vedem dacă mai e ceva sau am terminat videoul. Nu prea mai e aici, nu știu dacă ne putem da. Revin. Și cam acesta a fost episodul. Pe data viitoare, pa, pa!